Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu energia pentru zilele ce vor urma și vom construi mesajul sau îl voi descărca din câmpul de energie în funcție de vibrația numărului 27. Vă mulțumesc tuturor pentru că reveniți aici de fiecare dată, pentru mesaje, pentru sprijin și suport. Pentru vibrația numărului 27 avem mărinimia, altruismul și egoismul și această zi de vibrație 27 va fi în strânsă legătură și cu ziua de vibrație 28, care ne vorbește despre nemurire, totalitate sau o lipsă de scop. Așa că este o perioadă în care puteți fi recompensați pentru ceea ce ați făcut cândva sau atrageți foarte ușor ceea ce gândiți. Nu ceea ce doriți, ci ceea ce gândiți. Mi-am pus astăzi acest elastic pe mână. Am avut sigur că de părul prins cu el, însă nu am găsit altul mai mic la îndemână pentru a putea fi conștientă. De ce? Pentru că ne apropiem de acea eclipsă de soare despre care am vorbit, care se petrece fix de ziua mea de naștere, sâmbătă pe 29 și face și conjuncție cu soarele meu natal și care este de mare impact pentru noi, fie că ne dăm seama, fie că nu, atât la nivel astrologic cât și la nivel subtil. Tot ceea ce vedem noi în jurul nostru este, putem spune, sub o formă sau alta preprogramat și noi avem abilitatea de a rescrie acest program pe care îl trăim. Vedeți că auzim tot felul de informații, tot felul de știri care până la urma urmei se adeveresc. Au existat foarte multe lucruri care în primă fază au fost transmise sau dezbătute la nivel de teoria conspirației, iar în acest moment au ajuns fapt. De îndată ce noi ne găsim sensul, să știți că putem transcende acest program care este acum în derulare, în desfășurare în viețile noastre, adică ceea ce vedem în jurul nostru și cu siguranță nu ne place. Eu personal nu mă regăsesc în nimic din ceea ce se întâmplă în realitatea colectivă. În realitatea mea lucrurile merg binișor, în sensul că dacă nu-mi place ceva, schimb, dar în realitatea colectivă nu-mi place nimic. De la modă, de la aspectele culinare ale vieții, de la economie, de la zona sociopolitică și așa mai departe. Dar singură nu pot schimba nimic și tocmai de aceea vin aici alături de voi pentru a aduce informații care să vă dea putere. Tocmai pentru a ajuta, dacă pot, sub o formă sau alta, oamenii să conștientizeze. Avem așadar mărinimia, gesturi frumoase, bune, altruismul pe care le puteți face pentru care creați un efect. Este un fel de lege a cauzei și a efectului. Bine faceți, bine primiți, pentru că binele este bine făcut. Astrologic vorbind, îl avem pe Marte în Rac. Când am ridicat harta zilei, era fix pe ascendent la 22 de grade. Numărul 22 ne vorbește despre grație, dar și despre bunăvoință și poate avea legătură cu familia ta, cu neamul sau cu întreg colectivul, cu casa în care locuiești, unde sub influența numărului 22 poți construi ceva. Dar este important și să identifici ce nu merge bine în casă, în familie sau la nivel emoțional, să devii conștient de tine, să accepti un adevăr, pentru că este greu să accepti sau să acceptăm adevărul despre noi înșine pentru a putea progresa. Construi ceva, poți renova, poți schimba niște lucruri sau poți face niște achiziții pentru casă sau este un moment în care tu și familia ta sau tu în relația de cuplu pe care o ai, chiar dacă nu ești căsătorit sau căsătorită, poți începe niște lucruri, poți face niște demersuri pentru că te duc către ceea ce ai planificat tu sau te pot duce, mai corect spus. Nu lua nimic personal astăzi pentru că nu este vorba despre tine. Lasă lucrurile să curgă sau fii conștient de ce se întâmplă în viața ta, pentru că viața ta reflectă ca o oglindă ce ai tu în interior. Avem Luna din Pești care este într-o mică tensiune cu Jupiter din Gemeni. Vorbim despre informații care vin către tine, adică informații care vor interacționa cu informațiile din câmpul tău electromagnetic și care te pot virusa. Pentru că Luna în Pești ne vorbește despre imunitate sau sistemul imunitar, ai grijă la răceli sau ce anume contagios se poate lipi de tine. Toți virusii vin din informație, nu din ceva concret palpabil, pentru că ați tot văzut
pe aici, colo, cum se spune, nu am putut conține virusul, nu l-a văzut nimeni, nu l-a putut studia nimeni în laborator. Deci atenție la informații sau ține pentru tine astăzi, nu părtăși cele mai adânci dorințe, fricile tale cu nimeni, pentru că s-ar putea să fie cineva care din egoism sau, mai știu eu, din dorința de a face ceva anume, să împărtășească vreun secret de al tău sau vreo informație de la tine cu altcineva. Ești pus practic în fața unui fapt împlinit, poate, și va trebui să te adaptezi la o anumită situație, dar pe care o treci cu bine. Pentru alții dintre voi este un fel de trebuie să îți asumi o responsabilitate, dar stai liniștit pentru că vei fi și răsplătit pentru asta. Poate fi și o zi pentru negociere de salariu, negocierea unor lucruri. Poate fi o zi pentru un armistițiu, poate fi o zi pentru o discuție importantă unde să te adaptezi sau unde vei vedea că lucrurile totuși, deși poate ai emoții, se pot rezolva cu bine. Să vedem mai departe. Este o perioadă în care, în funcție de ceea ce gândești, poți culege niște roade la care nici măcar nu te-ai gândit. Să fii sincer cu tine însuți sau însăți. Practic spune această carte, exact cum am spus în descriere. Nu întotdeauna cei din jurul nostru sunt vinovați pentru motivul sau pentru faptul că noi am avut niște așteptări. Relațiile, parteneriatul poate fi în discuție și iarna. Vei vedea că în relația ta lucrurile se întâmplă mai bine sau este o zi în care să te concentrezi pe tine mai degrabă decât pe relație. O înțelegere. Este o zi pentru înțelegere. Este o zi în care dacă vrei ceva de la cineva anume, să înțelegi în primă fază ce vrei tu, pentru a nu suferi ulterior de așteptări neîndeplinite. Foarte interesant, balanța. Tot o zi despre relații, despre contracte și succes. Tot balanța, 20. O remediere, o mediere, o împăcare, un acord, un contract, o soluție. Lucrurile încep să meargă mai bine de la sine. Sau poate fi o afacere, pot fi clienți. Să vedem. Relații, plan material și emoțional. Sistemul imunitar poate fi atacat prin frecvențe, care sigur că la bază sunt informații, prin unde electromagnetice venite din rețeaua 5G. Poți simți astăzi că ești ca într-un cuptor, ca să nu mai zic o altă supresiune. Și dacă ai dureri de cap, hidratează-te. Pe zona de relație avem luna, 2 de spade, faetonul și asul de bâte. De la ambiguitate la certitudine, de la lipsă de claritate la curaj. Cam așa este această perioadă. Progresăm. Sunt niște drumuri care poate au fost anulate sau niște drumuri care se încheie și asta ți aduce ție liniște. Pentru alții dintre voi este de la frică la certitudine, de la frică la bucurie, la atracție. Pentru cei care sunteți singuri, sunt frici aici care vă opresc din a vă găsi un partener. Știu că poate mulți dintre voi mă ascultați zilnic, dar este neapărat necesar sub o formă sau alta să conștientizați ce vă oprește. Pentru că eu tot dau exemple de-a lungul timpului, am tot dat exemple. Sunt niște frici, este ori o comoditate, ori o teamă că o situație sau o istorie s-ar putea repeta. Ori este un tipar de a accelera atunci când întâlniți pe cineva și nu aveți răbdare să cunoașteți foarte bine persoana respectivă și atunci sigur că voi vă faceți un scenariu, o proiecție în minte care se dovedește a fi nefavorabilă. Poate fi și asta. Mai există aici posibilitatea ca după eclipsă să cunoașteți pe cineva și să fie un fel de predestinare, omul potrivit pentru voi. Cei care aveți o relație deja formată, fie că sunteți căsătoriți, fie că nu, veți intra într-o perioadă de liniște. Într-o perioadă în care nu mai aveți obligații
sociale de îndeplinit, în care veți avea timp pentru voi înșivă ca și cuplu. Poate fi, uite, un început de weekend uimitor, un început de weekend unde vă plimbați, vă liniștiți, vă bucurați unul de compania celuilalt, poate fi o propunere venită de nicăieri sau în sfârșit aud ceea ce vreau să aud, în sfârșit facem anumite lucruri pe care mi le doream, în sfârșit găsim o casă sau ne putem muta. Sunt atâtea situații la nivel de rutină cu care vă puteți confrunta, dar este un succes. În sfârșit îmi găsesc locul. Realmente așa este această energie. 2 de spade. Asul de cupe. O revenire, o vindecare, o certitudine, o împlinire. Ceva te împlinește și te bucură, indiferent dacă ești singur sau într-o relație. Dacă ești singur, această eclipsă îți declanșează potențialul de a intra într-o relație. Iar dacă ești într-o relație deja, această eclipsă îți declanșează practic o certitudine. Pe cine iubești, dacă iubești, se întâmplă, uite, să transmuți, să alchimizezi din furie ceva foarte bun. Poate fi mai multă liniște, poate fi o înălțare la nivel spiritual a ta și a partenerului tău și vă dați seama câte lucruri aveți în comun. Poate fi o cerere în căsătorie pentru unii dintre voi, dintr-o dată. Ce ne aduce asul de bâte? 6 de bâte, succes. Succes pe zona de relații. Uite, avem numărul 19, arcana soarelui. Oportunități, o viziune clară, un nou drum, o nouă perspectivă. Să înțeleg trecutul pentru a crea un nou viitor, acum în momentul prezent. Să te întrebi, să chestionezi, să conștientizezi, să analizezi. Aici este cineva care analizează, foarte înțelept, foarte amănunțit și foarte conștient relația cu tine, sau te analizează și se convinge că ești omul potrivit pentru el. Poate fi vorba și despre o autoanaliză care sigur că te duce lângă omul potrivit, intri în rezonanță cu cineva. Există și pentru tine cineva aici, în această lume, și acel om se pregătește. Inimă vindecată și grădină secretă. Inima ta se umple. Cineva își deschide inima pentru iubire. Să vedem pe zona planului material. 4 de monede, 6 de bâte din nou. Îmi place energia. Steaua și 2 de bâte. O etapă de planificare. Foarte mulți dintre voi sunteți analitici, poate, pe parcursul acestor zile, pentru că energia eclipsei sigur că se simte și se resimte. Vreți o schimbare și foarte mulți dintre voi veți găsi o oportunitate să schimbați ceea ce nu funcționează în viața voastră. Să accesați o șansă. Însă, pentru a accesa o șansă, unii dintre voi trebuie să renunțați la ceva sau sunteți dispuși să faceți o schimbare care implică totuși și să vă eliberați de ceva din trecutul vostru, pentru că această etapă de planificare spune în felul următor: tu poți avea ceea ce îți dorești, dar ești dispus să sacrifici ceva anume pentru asta? La ce sunteți dispuși să renunțați pentru a putea avea succes? 7 de bâte, pentru că va fi nevoie să dați dovadă de curaj. Pentru alții dintre voi este succes, este o nouă etapă în viața voastră în care puteți atinge, puteți avea tot ceea ce doriți, dar trebuie să faceți o schimbare. O schimbare de care se pare că unii dintre voi vă temeți. Cavalerul de bâte. Pentru a putea avea noroc, pentru a putea avea parte de succes aici pe zona financiară, trebuie să inițiați ceva, să vă deplasați sau să schimbați ceva, locul de muncă, modul în care gândiți, natura, afacerii voastre, să faceți niște schimbări. Sunteți dispuși să faceți aceste schimbări, pentru că 4 de monede indică o zonă de confort. Și atunci puteți avea parte, uite. Împărăteasa îți aduce un potențial major de succes și de schimbare în viață. Acceptă-l.
Hai să luăm și o carte din oracolul acesta financiar. Gândește, cugetă. Nu îți împărtăși planurile și ideile cu nimeni. Ține-le pentru tine. Pe zona emoțională avem 5 de spade, 9 de bâte. Cum să fac să am ceea ce îmi doresc? 9 de bâte spune că ai experiență, doar că tu nu te vezi suficient de bun să faci ceva anume. Ai tot timpul senzația că ești mai mic sau mai nepregătit decât cel de lângă tine. Iar energia îți spune, fii conștient de ceea ce ești, pentru că ești mai mare și mai puternic decât pari sau decât crezi. Pentru alții dintre voi este o ieșire dintr-un compromis, o soluție pe care o găsiți și veți trece cu bine și peste asta. La nivel de sănătate, este o revenire, o vindecare sau o alternativă. Veți găsi o alternativă. Pentru unii dintre voi este o durere de stomac, iar pentru alții dintre voi, atenție la cuib. La cuib. Vreți să protejați ceva, dar ați făcut deja suficient. Pentru alții dintre voi este nevoie de odihnă. Sunt ceva migrene astăzi, exact cum am spus. 5G. Temperanța. O posibilitate. O șansă. O remediere. O vindecare. Aveți nevoie de odihnă. Unii dintre voi poate aveți nevoie de concediu medical sau aveți nevoie de mai multă odihnă. Iar pentru alții dintre voi se spune așa, stop. Stai puțin și cugetă. Stai puțin și analizează. Apare o soluție, îți schimbi perspectiva. Nu sacrifica nimic, nu trebuie să le faci tu pe toate. Și lumea. Un act de curaj pentru a te elibera. Mai este aici un aspect foarte important. Să înveți să spui nu la momentul potrivit. Pentru că de cele mai multe ori accepți niște situații, compromiți ceva doar de dragul de a fi acceptat și iubit. Și energia ți arată ce compromiți. O conștientizare care te duce către împlinire, ți se deschide o nouă șansă. Este o desăvârșire aici, dar este la nivel mental, de percepție, este o acceptare. Accepți ceva și mergi mai departe. Să vedem ce ne spun și talismanele. Oboseala și stresul. Oboseala și stresul vin prin aceste radiații pe care le putem combate, contraataca sau de care ne putem proteja prin vibrație înaltă, prin terapie cu sunet. O surpriză plăcută, uite, în zona relațiilor. Unii dintre voi veți începe o perioadă foarte liniștită, alții dintre voi veți primi niște mesaje care vă încântă sufletul, pentru alții dintre voi lucrurile merg de la sine, alții dintre voi aveți parte de succes, se întâmplă ceva minunat în viața voastră, reușiți ceva, poate o locuință, o relocare, o deplasare, un concediu. Este o inițiativă aici, este un început, poate fi și un nou loc de muncă. Avem din nou împărăteasa și aici avem din nou judecata. Judecata și împărăteasa ne aduc recunoștința, fii mulțumit cu ceea ce ești și cu ceea ce ai și cât meriți. Respectă-te pe tine însuți și însăți pentru a putea fi respectat și de ceilalți. Înalta preoteasă. Acum știu, această vibrație a lui 27, dar și cea a lui 28, îți aduc niște lucruri la cunoștință, afli niște lucruri importante. Afli cum să faci ceva sau afli niște lucruri importante. Uite, cum să-și gestionezi mai bine resursele la nivel financiar sau cântărești o situație și vei ști către ce să te îndrepți. Ai două alternative, dar ai și semnale către ce să te îndrepți. Soarele, ai putere, nu te teme, ai protecție divină, vei ști exact ce să faci. Pentru unii dintre voi este o invitație în oraș sau un cadou. Uite, vindecarea, o alternativă. Vindecarea începe din interior, totul pleacă din interior. O căutare a sinelui sau vei găsi exact ce te deranjează și vei ști exact cum să acționezi pentru a
merge la cauză. Alții dintre voi aveți parte de o surpriză la care nu vă așteptați, o recompensă, un bonus, ceva la care nu vă așteptați. Tonul face muzica, iar aici voi vă puteți schimba perspectiva, dar și viața. Inițialele sunt D și F. Ceva se șterge. Ori se prescrie vreo amendă pentru unii dintre voi, ori cineva a uitat un amănunt foarte important și acum vi se reamintește. Sau primiți niște detalii foarte importante pentru a putea soluționa ceva anume. Alții dintre voi, atenție la feed-uri, la ce informații citiți și filtrați, nu mai credeți tot ceea ce citiți, pentru că este foarte multă propagandă. Atenție la mâncare. La mâncare, la ce mâncați. Cineva care nu te asculta înainte, acum te aude, te ascultă, te vede. Pentru unii dintre voi, acesta este momentul și răspunsul pe care îl așteptai. Învață din nou. Ori înveți ceva, o iei de la început cu un loc de muncă, ori începi și te documentezi despre simptomele pe care le ai. Dacă ai primit vreun diagnostic, nu-l lua ad literam, încearcă să mai cercetezi și să mai cauți informații, ori pur și simplu afli niște lucruri care te încântă, dar sub o formă la care nu te așteptai. Eu vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!